Ne rugăm frumos de la Duhul Sfânt. Să face rog frumos pentru casă în genunchi în care a lucrat. Să-i dea înțelepciune care vin de sus și să le faci ungerea cu Duhul Sfânt. Pentru că știu că tu ești o Dumnezeu bine, opriștitor și ești veșnic. Și viața mea de 64 de ani de când ai dat Duhul Sfânt, am văzut multe lucruri mari și minunate. Iar în seara aceasta, în locul acesta, îmi trebuie lumea ta și frații tăi. Dar am simțit și am văzut și unele lucruri care nu vă potrivite. Și te rog frumos să ierți de aceea, să-i sfințesc prin sângele tău și să dai înțelepciune care vine de sus de la tine, Dumnezeu. Că aceea înțelepciunea curată, sfântă și pașnică și ușor de complicată. Binecuvintează pastorii care cunosc. Da, Doamne. Dă-ne înțelepciune duhovnicească. Te rog frumos. Iată pe cei ce a vorbit în numele tău și a vorbit într-un tip ușurat. Acum te rog frumos. Iartă, Doamne. Da, Doamne. Iartă, Doamne Iisuse. Dă-ne înțelepciune și minte curată ca să vorbească în numele tău și tu să fii plătat. Îți mulțumim de călăuzirea Duhului Sfânt. Îți mulțumim de binecuvântările tale. Amin. În continuare te rog să binecuvântezi țara românească și frații care sunt credincioși. Iar pe cei ce-s mai puțin credincioși, dă-le credință și putere. Amin. Ca să facă lucrările tale cu credință. Și să umbe de prihanirile. Eu doresc și toți credincioși îmi doresc o viață curată. Lucru. Fapte, Doamne ajută-ne să facem fapte bune și să fim toate mărturisite cu faptele noastre, cu traiul nostru și cu gândurile noastre curate. Doamne ajută-ne și binecuvântează-ne în felul acesta, să rămâi cu noi și cu biserica ta, de pe întreaga planetă. Amin.